la un nou episod. Astăzi ne vom juca Fortnite și vom da un match. Suntem altele de Lucas. Bună ziua, Da, nu știu ce are cu bună ziua sarmale. Lucas nu știu cum a aterizat în Salute! 2 secunde. Da, mă rog. Salute! What the fuck, ce te salute, bă. Vorbește și tu românește, nu? Vezi că eu mor deja. Eu mor deja. Ce n-ați văzut ce am făcut? Ok? Hai, omor! Și eu. Ghiși ce? Hai, ce Suntem mecii. Ăștia au și scut. Suntem mecii. Bravo. Ok, n-ați văzut ce s-a întâmplat în primul match. Ok, acum o să intrăm în al doilea match. 3, 2, 1. Am revenit aici cu următorul match. Pentru că n-a fost prea bun primul match. Vezi că te-ai dus singur acolo, te-am pupat. Nu mai merg acolo, vin după tine. Vezi că ai player. Ești... Doamne, ferește cum ești. Ne-am mutat la reload că am fost prea slab pentru OG. Am și lootul, cel mai bun loot din România. Așa am revenit. Gândești că dai range sau poți mai dai o palmă în masă și scade. Bine, ce râzi așa? Vere, dar tu mori de 10 ori acum, serios. Aștept player-ul, aștept player-ul. Ok, a revenit și Luca după 10 ani de celulă, de pușcărie. Avem player și dacă mai mori te pocnesc. Și dacă vii să-și dă să mă ajuți, eu mă bat să fix în inima lor? Dacă știu unde, dacă aș vedea și eu player-ul, gata, știu unde, că am văzut. Că era Cichician pe aici. Vezi că e Cichician la mine. Vezi că e Cichician. Bravo, bă, nu ești slab degeaba. Nu ești mecher degeaba, da. Nu ești mecher degeaba. Frumos. Vezi că vine celălalt. Poate vei lăsa goci. Cred că... Dacă sunt slab. Uite-l. Vino cu la mine, Cichician. Am player, Cichician. Hai că mă duc pe el, e white. Păi și am player. Păi și am mai mulți player. Păi și am 5.000 de player. Mort. Ok, cred că joacă cu Rocket Launcher, doar cred. Cichician? Help? Nu help. Bine, așteaptă 2 secunde. Vin. Vin, Cichician, e în sus. Cichician, ăla e Spider-Man. Vin, am venit la tine, sunt la tine. Păi vină mai repede la mine. Mai vine alt player. Să vină doar, vină la mine. Aimbot. Cichician. Bă, Cichician, ai grijă că eu plec. Glumesc, nu plec, dar tai și tu și... Fii util, că nu ești. Vino la mine ca medkit-uri. Și mi-am medkit 3 și familia ta. Bă, vine! Ia medkit-ul! Ia, îi dau shockwave, ok? Dacă vine, dau shockwave. Dă-ți-l mai repede. Nu da distracte, mă. Da, mai repede, stai pe crouch că vine! Stai pe crouch! Dai shockwave, cu rețete peretele, dă shockwave. Vino aici! 3, 2, 1, sari! 25 și mor! Ești prostă, dai încă. Fugi, Cichician, că am 10 HP! Eu te-am pupat. Lamă! Cichician, eu mor! Tot dacă am lamă, eu mor! Chat? Ce? Nu ești live. Tați? Că pun pe Cichician pe tine, că mor! Nu mai am meț, nu mai am nici grappler, am pus launchpad. Am player. Și eu câți am? Eu mor!
mori, că Jessica nu mori. Help me, please. Vezi că vin player, vezi că nu, el fugi, nu mai interesează de fug. Am pus launchpad-ul! Mi-a dat 200! Ok, 15 secunde. Ok, revin și eu că mă spawnez. Ok, am revenit. Da. Uite drop-ul. Vezi că nu vezi să te ajut. Da. Și am player. Deci taci. Ok, am revenit aici cu următorul match pentru că noi suntem slab de putem și n-am putut. 29 white? Nu 2 white, scuze, shield. Mor. Vine ursul mor. Eu mor. Mori sau îl omori, că nu te înțeleg. Mor! Eu mor! Păi vină spre mine. Păi n-am cum. Am un pump și un CMG. Doamne, dar găsesc toți playerii de pe Terra. Am găsit un duo. 9 shield, da unul, 9 shield, da unul. Mor. Am dat ce-mi la shotgun-ul. Ok, am revenit. Dau reboot, 10 secunde, bro, 10 secund, 10 secund. Ok, am revenit aici frumos. Am revenit și eu pe zonă. Nu mai sunt pe zonă. Dacă mi-a mai din spate, acum nu mai mergem. Deci ai cuvântul meu, dar n-are Bro. Chest legendary, guys. Charge legendar. Charge legendar. Aha. Charge legendar. Da, bro, ți-am de 10 ori. Ce ți-a dat, mă? Charge legendar. Charge? Da, ți-am de 10 ori. Nu știu, n-are pe tine, eu am player. Hai, te descurci. Cred că meciul ăsta e cam dus. Adică, cred că e a doilea, treilea meci. Dar și cred. Tac. Vezi că tac. Dacă mă bat copilul ăsta, dacă mă bate un copilul ăsta care e cel mai seamă copil de pe această care tău. Oh, bro, vin și eu la tine, bro. Oh my god! Gigi Becali aici. Și am și un duo care e Gigi Becali și are și aimbot. Și cred. Veri, e Gigi Becali. Knock? Da-și vede că e knock. Vin la tine, dar mă bate. Dar e dead. Hei, nivel. Vezi că îți aduc și eu îți aduc și eu un duo, bine? Hai că te să și eu unul. Unde-i două? 30? Acolo. Hai, vino. La build-urile astea aici. Bă, nu prea avem. 30 fără scut, 90 white. Ok, chill. 31, 61. N-am Nu, i-am dat 90. Ia grație de are, că văd că tragi bine. Mulțumesc. Dă-te. Vine, dă celălalt. 22 cred ăla. Ai grijă la celălalt. Ia capul. N-am putut să trag în el. A fost prea rapid. Bă, dar ia stai, vină cu coamă, încearcă și să mai... Încearcă să... 30, 60, 91 white. Nu... Da, alții, am alții, vino. Da, mor. 35, fugi, scoți fără scut. Asta ai fugit. Nu mai ameți. 33, 77, măi. Dacă mor, nu? Vin la tine, hai, Dead? Ba, nu-i dead. Vin la tine, bro. Broski, n-ai sus, Broski, vin. Broski. Ce e low? Mort. Ai omorât greu. Bă, dar vezi că scam slab lobby-urile de dulcipe. Nu prea. E așa. Mai Broski, ai grijă. Am revenit frumos. Ok, m-a dus bine. Thank you very much. Ok, am plin. Și am aici. Nu cu la mine, deci dacă nu vin la... Sunt la Bă, tine. că asta nu... Bro, e două. Ce e asta, bine? De unul. Ai dat
bați toată România. Vrei tu arma? Mamă, da, dai un push cam frumos. Hai, vine că îmi dau un shockwave. Vino în fața mea. Păi tu te arunci în spate. Ești prost. Te-am dat și pe tine. Player! 23! Fără scut, fără scut, fără scut, fără scut. Ok, ia finish-ul pe ăla. Haide. Cred că e doar unul. Trag alții. Face și ăla. Mamă, dar al meu e GGB Cali. Eu nu prea m-am mers, dar... Vino la mine, că-ți dau eu, vino la mine. Vino, ia. Îți ajung? E ok? Da, e ok. Ce faci, mă? Bine, da, micul Schmigel. Ce fac? Ce face micul Schmigel? Uite, l-am văzut pe micul Schmigel. Micul Schmigel! Mi-a tras alții. Pută box cu el, sunt full box. Dead. Bine, super bun. Să mor tu. Bine, ești bun, vere, ești prea bun. Hai. Se bagă pisica. Ok. Ok, am revenit frumos aici. Bă, player. 41. M-a lăsat fără scut. 42, mort. Mamă, ce imbot. Altul, help. Unul mort, unul-i dead. Adu kill-uri. Unul-i dead, e unul. Dă-ți pe repede, revolt. Le-am dat. Du-te la celălalt. Ok, acum vedem gameplay unui transpirat. Oh my god, se duce. Ok. Lebron, nu mai comenta că mă dezavantajeze. Devanzant, ce ai zis? Mă bate. Și pe mine. Ana ia și pe. Trage după mine. Sună hit. Vino la mine, că am medkin. Deci sunt 2 HP, ce le fac? Stai aia și asta. Vino la mine, bro. Am dau viață, bere. Sunt foarte low. Și am și... Și eu nu sunt dau? Nu. Oh my god. Player! 40? Ok, da. Ok, am revenit aici, am respawnit și la Kiss Grey și aici trage unul după mine. Trage un Lucky Scree și un Barbie după mine. Trage un Barbie girl. Barbie? Am player. Mamă, dar aici stau pe turnee fel, băieți. Unde? Zi unii player. Nu știu fix, dar îl aud. Ăla, sunt 2, sunt 3. A venit unul. Păi pe nu cu apere. Uite, la mine. Nu mai pușeau, că mă bate, nu mai pușeau. 110. Am murit pe... Da, Lutu, da un shotgun ceva, n-ai? 5-2, cred, mort? Ok, am revenit frumos. Ia bandaje. Dă mai repede. Ia-le! Nu-mi da, că mă oameni. Nu! Te bat. Mor! Eu? Ai apărat de heal în spatele tău. Stai pe loc! De ce n-ai stat pe loc? Ok? Nu, cum nu l-a dat? Ok. Cam acesta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, subscribe și ne vedem data viitoare. Pa, pa!